Salut! Bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau să vă prezint minunatele eclere. În descrierea filmulețului veți găsi lista cu gramajul ingredientelor. Într-o crăticioară punem laptele, apa, și untul. Punem crăticioara pe foc și amestecăm ca untul să se topească. Când acesta s-a topit, adăugăm un praf de sare. Când compoziția dă în clocot, turnăm toată făina deodată și amestecăm energic. Când compoziția a devenit un aluat omogen și se dezlipește frumos de vas, luăm de pe foc și mixăm aluatul ca să grăbim răcirea. Mai lăsăm la răcit la temperatura camerei pentru aproximativ 5 minute, apoi adăugăm rând pe rând ouăle. 4 ouă și dacă este nevoie mai adăugăm încă unul. Consistența aluatului trebuie să fie ca cea din imagine. Turnăm aluatul într-un coș cu dui spiralat. Am udat o foaie de copt și am stors-o foarte bine. Apoi am pus-o într-o tavă, peste care am pus altă hârtie de copt. Formăm mini-eclerele. Apoi le vom pudra cu zahăr și dăm tava la cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru 30 sau 35 de minute, ca să se rumenească frumos. Nu deschidem ușa cuptorului până atunci când ele vor fi gata. Apoi le scoatem pe un grătar și le înțepăm cu o scobitoare sau cu un băț de frigărui. Pregătim crema. Într-o crăticioară punem gălbenușurile și le amestecăm cu zahărul tos, și cu cel vanilat. Apoi adăugăm amidonul de porumb și amestecăm. Turnăm laptele, apoi dăm pe foc și amestecăm continuu până când compoziția se întărește și capătă consistența unei budinci. Luăm de pe foc, acoperim și lăsăm la temperatura camerei pentru aproximativ 15 minute ca să se răcească. Apoi adăugăm untul de cocos și amestecăm. Punem crema într-un coș cu dui ascuțit și umplem eclerele. Pentru glazură topim ciocolata cu puțin lapte, apoi mai adăugăm lapte treptat până ajungem la consistența dorită. Glazurăm eclerele și le dăm la rece pentru cel puțin o oră. Poftă bună!